Bun găsit, dragii mei! Haideți să vedem împreună ziua de mâine, 4 ianuarie 2023. Avem arcana Împăratul din Tarot, arcana Casa din Lenormand. Mâine vorbim despre importanța familiei, vorbim despre sfaturi utile și despre multă stabilitate. O structură solidă. Voi stați, voi sunteți acolo puterea. Ori dețineți un control al situației, vorbind aici despre autocontrolul de sine, da? Deși e un pleonasm, autocontrol, da? Sau cineva din familia voastră are această tendință, cred că se vede mai bine așa, de a controla, de a se impune, de a fi autoritar, mai rece. Acum, vedeți și voi din imagine că împăratul ăsta stă pe un tron de piatră, să știți. El nu are nevoie să fie înconjurat, să ne arate aici în imagine bogăție, întrucât puterea și statura, vedeți, cu modul în care stă, vorbesc de la sine. Apoi avem aici această, ca o eșarfă roșie și cizmele inclusiv sunt din metal, ceea ce reprezintă, dragii mei, autoritatea. Deci mâine să vă așteptați la acest cuvânt și să vă vină mereu în minte ceea ce eu vă povestesc în momentul acesta: autoritate, stabilitate, structură, ce am spus eu la început, sfaturi. Împăratul reprezintă o figură masculină pe care noi o respectăm. Cum ar fi, de exemplu, un profesor, un avocat, un doctor, un superior. Putem vorbi despre șefii noștri. Un consultant financiar, de exemplu, dacă vă duceți și vă adresați unei bănci. V-am explicat oricare din aceste meserii pe care eu le-am enumerat mai înainte, vă puteți sau intrați interacțiune cu cineva mâine. Cineva care emană acest aer de autoritate, iar în anumite cazuri, bineînțeles că poate fi vorba despre o figură paternă sau un om mai în vârstă, un om pur și simplu din familia voastră. Și poate simțiți mâine nevoia să cereți sfatul acestei persoane pentru un anumit lucru. Nu știu, energia sa parcă te ajută așa să îți pui ordine în gânduri, în priorități, să spun. Bun, avem arcana cu numărul 4 în Lenormand, casa. Și așa cum vă spuneam, vorbim despre familie, despre locul unde locuiești sau poate chiar lucruri care au de-a face cu țara ta, cu patria ta în cazul în care te afli în afară. De asemenea, ne mai poate trimite cu gândul la tot ce ține de imobiliare. Niște chestiuni private. Adică, ce înseamnă asta? Ceea ce se întâmplă în interiorul casei după uși închise și unde nimeni nu are acces. Chiar dacă voi în exterior dați sau creați această aparență de stabilitate, de siguranță, poate că aici, în interiorul acestor uși, ceva este într-un dezechilibru, ceva se clatină. Poate să fie vorba, ca și carieră, de exemplu, despre stabilitate. Poate fi vorba despre cineva care face o muncă de acasă sau o afacere în familie. Poate vă gândiți să derulați această afacere, să o începeți acum sau, nu știu, există un progres sau ceva care va aduce stabilitate mâine. Dacă ne referim ca și muncă, poate fi oricare din aceste meserii, pasnic, eram să zic constructor de case, că îmi scapă, arhitect, da? Sau cineva casnic,
poate că nu aveți un job stabil și pur și simplu stați acasă, alții munciți de acasă, un fel de online, că noi tot ne-am familiarizat în ultima perioadă, în ultimii 2 ani cu această idee. Dacă privim spre sănătate, e o arcană foarte bună, sănătatea este stabilă și nu sunt mâine schimbări neașteptate, dar ai grijă oricum de tine. Iar în rest vorbește această arcană despre corpul tău, întreg corpul, nu despre un organ anume. Privind relația sentimentală, vorbim despre o relație stabilă, o relație confortabilă, iar ca personalitate, un om, o persoană liniștită, care îi place casa lui sau casa ei, după caz. Mai poate reprezenta o economie stabilă, cineva care este foarte grijuliu cu tine sau tu, dacă te simți mai grijuliu față de membrii familiei, iubești tradiția, de exemplu, iubești familia. Și să știți că ceea ce voi planificați mâine aici, că este vorba despre casă, că e vorba despre a aștepta un musafir, noutăți despre familie, schimbare de domiciliu, de casă, uite că nu am luat și asta în calcul, sau călătorie spre casă, se va întâmpla, pare mie aici, în intervalul 1-9 februarie. Gata, că v-am ținut mult de tot, dar sunt aspecte importante acestea de început și sunt aspecte generale și de asta simt nevoia să vi le exprim, pentru că dacă aș fi să iau așa în amănunt, n-aș mai termina până mâine. Bun, aș vrea acum să vă alegeți, parcă am tot făcut, am folosit cărțile de tarot, dar parcă simt nevoia să mai transmitem și un alt fel de mesaj din alte cărticele, astfel încât o să vă rog, Doamne, dar de ce mă chinui eu să țin tot pachetul când aș putea să țin doar o carte? Dintre aceste 2 pachete de cărți, vedeți cât de mare e ăsta față de celălalt. Ia uitați. Da? Ori acesta, ori acesta. Nici nu știu cu care să încep. Hai că începem cu ăsta mare. Ok. Facem în felul următor. Pentru aceia dintre voi care ați optat pentru prima variantă, pachetul acesta de cărți, scoatem așa pur și simplu câteva arcane și să legăm cumva povestea zilei de mâine. Certuri, să știți, mare grijă. Păi da, dacă aici există autoritate, da? Există, din păcate, ideea asta de certuri în familie, certuri în casă sau certuri între, vă spun imediat, parcă ar fi aici, să știți, 2 bărbați. Parcă s-ar certa între ei, posibil de la o terță energie sau invers, 2 femei să se certe din cauza unui bărbat. Sunt 3 implicații aici și reprezintă vorbele într-adevăr, dar nu sunt vorbe bune, pentru că avem arcana întoarsă. Acum, mai există o variantă, să știți, dacă vă găsiți într-o situație în care te confrunți cu autoritate, genul acela de care vă spuneam mai înainte, tot ce înseamnă primărie, învățământ, orice autoritate, judecătorie, de exemplu, da? Această carte vine și ne reamintește despre propriile tale puteri. Și nu doar această carte, împreună cu împăratul de aici, că, cum să zic, datoria mea este să leg energia cărților între ele și să vă spun o poveste cât se poate de reală. Aveți puțină grijă mâine la o chestiune, la modul în care sunteți informați de această autoritate, indiferent că el este doctor, judecător, avocat, notar și așa mai departe. Atâta timp cât ești informat, iar argumentele tale sunt clare, tu nu vei pierde, să știi, în această discuție sau într-o discuție. Este important tu aici să rămâi concentrat, să rămâi loial ideilor tale, convingerilor tale și să nu permiți gândurilor și ideilor să fie respinse de cineva cu personalitate puternică. Așadar, draga mea, dragul meu, mâine rămâi pe poziție.
Împăratul reprezintă structură, reprezintă stabilitate și sugerează că este timpul să-ți pui ordine în viață. Și este o zi bună să faci ordine, atât emoțional cât și fizic, să preiei controlul problemei, dar nu știu dacă poate să fie aici o atenționare, dar nu cred. Asta aș vedea. Totul este să deții tu controlul acestei probleme care te înconjoară, pentru că intri într-o altă etapă, într-o nouă etapă a vieții tale. Dacă cumva, stați că trebuie să mai scot o cărticică, primești bani, bun, primești niște bani și acum mă gândesc așa, că dacă te apuci, vă arăt imediat arcana, dacă să înțeleg eu un pic, numai puțin, că nici eu nu sunt robot, stați așa un pic să mă gândesc ce vrea să spun aici. Există și ideea asta să pornească o ceartă de la niște bănuți sau să portească cearta de la o afacere de familie, că tot spuneam că poate fi vorba despre o muncă de acasă, sau să vă certați cu partenerul de viață care are impresia că el sau ea muncește mai mult decât voi și voi doar cheltuiți și stați acasă și consideră că treaba asta, adică faptul că ești casnică, nu faci nimic toată ziua, mai întâlnesc situații de genul ăsta, spune, dar ce faci că toată ziua stai acasă, vai, e atât de greu să stai și să ai grijă de gospodărie, să ai grijă de copii, este practic o meserie, meseria de mamă, ca și meseria de tată. Eu cunosc persoane și cunosc de aici după canal, îmi vine acum în minte domnul Viorel, îmi pare rău că îmi scapă acum, mai sunt doi bărbați care la fel au grijă de proprii lor copii. Este o muncă, adică e o muncă grea să o faci și pe mama și pe tata, să fii și mamă și tată în același timp. Este foarte greu și atunci normal că apar frustrările astea. Și uite, apar neînțelegeri și certuri pornind de la niște bănuți. Acum, dacă privim și partea asta de a începe un proiect nou, este posibil să descoperi că prea multă frământare îți întunecă practic judecata. Poate să fie și lucrul ăsta. Inspiră adânc, te aduni, da? Și îți construiești o fundație solidă, așa cum face împăratul aici, pe care să lucrezi, chiar dacă asta înseamnă că va dura puțin mai mult decât ai anticipat tu, pentru a-ți atinge anumite țeluri. Ai nevoie de timp să-ți analizezi problemele pe care le-ai tot amânat. Să știți că energia bărbatului, auziți, Doamne, împăratului nu este aici întâmplătoare. Te ajută să faci ordine în viața ta, poți fi mai hotărât, poți să o faci. Asta trebuie să-ți spui, dar trebuie să ai încredere în tine, indiferent că ești Doamne, indiferent că ești Domn. Te va ajuta să aduci această stabilitate în oricare haos te înconjoară pe tine mâine. Văd această a treia energie. Voi știți acum cum vă regăsiți, unii vă puteți regăsi, alții nu. Asta simt aici, poate fi vorba despre o a treia parte, o persoană inteligentă, nu zic că nu, dar ceva aici nu se leagă pentru voi, ceva în sensul că nu vă convine situația. Gata, dragii mei, astea sunt mesajele pentru voi și mai văd mâine veste de la o femeie blondă cu ochii deschiși la culoare. Vrea să vă dea această veste. Mergem mai departe pentru aceia dintre voi care ați optat pentru setul acesta cu, cred că e o mică vrăjitoare asta, nu știu, și copisicuță și nu știu ce face aici. Vrea să facă ceva. Ia să vedem. Opa! La voi apare o doamnă nu cu ochii deschiși la culoare, apare o doamnă cu brunetă, cu tenul măsliniu, cu ochii negri sau căprui închis, o femeie șatenă și avem arcana, vinul, așa se numește, este semn de bucurie, este semn de veselie. Poate că această femeie urmează să își serbeze onomastica, că tot vine acum Sfântul Ion. Chiar o să încerc să fac pentru Sfântul Ion o etalare
zic eu specială, dar nu promit nimic, o să vedem la momentul respectiv. Da? Eu cred așa, cât de curând, nu mâine probabil, dar în zilele următoare, o femeie te invită la această petrecere. Ia uitați aici, cupe, ciocniți, este simbolul bucuriei, simbolul oamenilor care se adună și care, după mult timp, parcă își împărtășesc unul altuia amintiri. Vorbiți despre una alta. Poate chiar vă sfătuiți, de ce nu? Wow, ce cărți frumoase! Să știți că aveți cărți frumoase, vorbim și despre o pasiune, avem arcana vinul, după aceea avem foc de vatră sau foc pe vatră, cred că nu de vatră, înseamnă noroc maxim, înseamnă neutralizarea tuturor răului de până acum, pentru că avem cărți frumoase alături și văd această valoare pe care voi o dați lucrurilor simple, dar lucrurilor importante din jurul vostru. Acum, că nu pot fi toate roz, eu vă spun întotdeauna, știți, că nu mă pot abține și vă zic și de rău, chiar dacă unora nu vă convine și mai scrieți acolo. Nu e o etalare tocmai, cum a zis o doamnă, optimistă sau nu știu cum. Nu e ce să facem, că nu toată lumea ar trebui tot să fim așa, wow, în culmea fericirii. Și din păcate nu suntem. Avem această arcană care să știți că înseamnă un picuț de lingușire, da? Înseamnă, pentru prima variantă am avut cearta și aici avem tot o ceartă, un soi de ceartă, dar asta pleacă, să știți, de la pasiune, pleacă de la gelozie. O femeie este extrem de geloasă aici și iscă aceste discuții din cauza focului ăsta care s-a aprins, din cauza focului ăsta care arde, o pasiune dusă la extrem. Sau mai poate fi vorba aici, poate de o ceartă în cazul în care cineva vrea să vândă o casă. Sau pot fi probleme la domiciliu, sau casa are nevoie de reparații și nu vă înțelegeți la preț cu cineva sau nu vă înțelegeți când să faceți aceste reparații. Mai poate fi vorba, că tot vorbeam, poate fi vorba, auzi, Doamne, afaceri neconvenționale de imobiliare, să știți, și nu vreau să merg mai departe, vreau să văd doar atât, fericire și bucurie, o petrecere în casă sau acasă și pur și simplu ești singur și te bucuri de ceva, de un film frumos, de o melodie frumoasă, chiar dacă mulți dintre noi ne-am reîntors la serviciu, unii poate că mai prelungesc această vacanță. La baza pachetului stau și mă uit că avem pești care reprezintă banii, este emblema bogăției, dar știți cum? Prin acțiune. Este bine că nu avem cărți negative în jur, că atunci v-aș fi sfătuit să aveți grijă că prevestește un oarecare eșec. Noi avem doar cărți pozitive aici, da? Și vorbim despre bogăție, despre bani. Și mulți bani pe care aveți posibilitatea, unii dintre voi, să-i faceți chiar de acasă, să știți. Ia să mai vedem. Un alt mesaj pentru voi. Eu văd aici pe cineva foarte... o să aveți și o surpriză, să știți, neplăcută, că fulgerul ăsta, nu prea știu ce să zic. Este în dreapta, o surpriză neplăcută, dar văd aici în privința banilor, ori în privința unei autorități. Vorbim de o persoană înțeleaptă, de o persoană cu experiență. Vă duceți, mi se pare aici, să cereți sfatul cuiva, vreți să vi se dea niște sfaturi clare, solide, dar plecați parcă fără să înțelegeți nimic. Parcă o lipsă de direcție sau vă puneați bazele în cineva, în ceva și în urma unei conversații cu persoana respectivă aveți acest fulger, adică această surpriză neplăcută. Așa parcă din senin și avem fulgerul aici, avem și focul aici. O șicanare există clar, o mică ceartă, ceva care are legătură, vă spuneam la începutul etalării, cu ceea ce se întâmplă după uși închise. Din cauza acestei
persoane foarte autoritare, care vrea să dețină controlul în tot și în toate, vă duce într-o neliniște. Asta aș vedea pentru voi. Bun, dragilor, mare atenție și cei care aveți probleme cu inima, da? Sau, nu știu, șocul ăsta sau surpriza asta neplăcută să nu vă dea ceva palpitații. Doamne ajută, poate să fie și varianta cealaltă, să fie o bucurie, o veste cu mare bucurie și care să vă șocheze, pentru că este o arcană foarte bună aceasta cu numărul 39. Și să vă spun și cifre, pentru că aici avem și cifre pe care vi le pot dezvălui, poate vă regăsiți, avem așa, 40, poate fi vârsta voastră, a partenerului, a numărului de la casă și așa mai departe, 38, 36, 17, 43 și 39. Vă îmbrățișez, dragilor, pe mâine!